Salutări tuturor celor care dintr-un motiv sau altul ajung să urmărească aceste imagini, poate din pură curiozitate sau pur și simplu pentru că au auzit și vor să-și fundamenteze o părere despre ceea ce poate să însemne lumea terapiilor alternative. Numele meu este Mihai, indiscutabil de-a lungul timpului am fost interpretul, comanditarul, inspiratorul foarte multor discuții, tălmaciu multor intenții ale unora sau altora, dar aproape sau aș putea spune că niciodată n-am plonjat în zona asta atât de nuanțată a terapiilor alternative, tot mai multe, tot mai numeroase, o variantă, să spunem, la tot ceea ce poate să însemne clasic, o buturugă mică care poate răsturna carul mare prin cu certitudini al lumii medicale convenționale. Alături de mine, pentru că timpul este foarte scurt, din toată geografia țării s-a nimerit să fie în această seară doi foarte buni prieteni, apropiați de mei de acum, unul dintre ei Daniel Trif și cel de-al doilea, probabil inspiratorul acestui moment, Iulian. Vă salut! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Trebuie să facem și un exercițiu în ăsta mai puțin fictiv. Nu suntem obișnuiți cu varianta asta de a purta un microfon de la unii la alții, dar o să vedeți că e ca și flacăra olimpică, ca și cine are ceva mai bine de spus să smulge de la celălalt, că altfel nu o să ne înțelegem pe parcursul acestei mici discuții. Deci, să stabilim punctul zero de plecare. Sunt și eu în egală măsură la fel de curios ca orice potențial spectator sau privitor al acestui moment. Curiozitatea mea naște niște întrebări firești, iar pe de altă parte așteaptă niște răspunsuri care să lămurească sau, dimpotrivă, să pună și mai multe semne de întrebare dacă acest tip de terapie pe care voi doi îl practicați în tandem în momentul de față este o alternativă la sacul de medicamente, la rețetele cu parafă, este o completare, este o ajustare a ceea ce poate să facă lumea medicală. De fapt, voi cum o priviți? Ce credeți despre, în general, noțiunea de terapie alternativă la medicina convențională? Deci, din punctul nostru de vedere, terapia pe care o practicăm este ca și completarea medicinei. Deci nu vă feriți de halate albe? Nu, chiar colaborăm. De multe ori pacienții care sau colaboratorii, cei care primesc terapiile de la noi, sunt trimiși chiar de medici. E un punct de plecare despre care de foarte puține ori auzim ca lumea medicală să înceapă să înțeleagă sau să îmbrățișeze și această alternativă și mai mult decât atât chiar să o recomande. De ce se întâmplă asta? Pentru că rezultatele sunt mai bune împreună sau pentru că există un capăt de linie de la care medicina nu mai născocește variante și alternative și trebuie să le găsească alții? Eu tind să cred că împreună este mai bine. Am și un exemplu care mi s-a întâmplat de curând. Am o doamnă doctor de la Suceava care este psihiatru, a trimis multiple cazuri la mine. La un moment dat am luat numărul dumneei de telefon, am sunat-o și am invitat-o la terapie să vadă exact despre ce este vorba în această terapie. La moment în care ea mi-a zis că nu este nevoie din cauza că sunt multe cazuri care au ajuns de la ea la mine, dar eu nu știam în momentul ăla că sunt de la psihiatrie, fiindcă ne ferim, adică majoritatea terapeuților se feresc de cazurile de psihiatrie. Răspunsul doamnei doctor a fost în felul următor. Am avut un caz care l-am trimis la tine fără să știi, a venit la mine după un timp, i-am schimbat medicația, mai ia un sfert din ceea ce, din tratamentul pe care eu îl dădeam. Astea sunt cuvintele doamnei doctor, nu sunt ale mele. Am rămas și eu plăcut surprins aflând povestea asta. Vă dați seama că nu tot timpul știi cine vine la tine, cine îți trece pragul. Personal, pornesc de la convingerea fermă că orice variantă de bine pe lumea asta trebuie făcută și dată mai departe, indiferent de către cine spre cine, dar mai ales de către oameni care au o certă pasiune în zona asta și îmi imaginez că ambii ați avut o pasiune în zona acestui tip de vindecare, de tratament mai degrabă, că poate nu chiar și emiteți o dispoziție la final vindecat. Se întâmplă când ești din spital, spune ameliorat sau spune vindecat? Da, nu se mai spune vindecat. În ultimul timp am observat că se scrie ameliorat.
ca să lăsăm loc de mai bine, cred eu. Da. Pe Daniel l-ai întâlnit la un curs de osteopatie. Da, l-am întâlnit la unul dintre cursurile de osteopatie la care am participat împreună. Am căzut de comun acord să facem practică dincolo de sala de curs și de cabinet unde practicam cursul respectiv. Așa am ajuns să ne cunoaștem mai bine, să împărțim terapii, să aprofundăm, să combinăm. Deci melanjul ăsta, combinația, nu e o chestie. Terapia pe care încă nu i-am pronunțat numele, căreia nu i-am pronunțat numele, este o absorție, un colaj de mai multe variante terapeutice, alternative, da? Da. Deci ceea ce am menționat eu este că eu am descoperit o abilitate pe care tind să cred că o am nativ, moștenită de la mama mea. Mai e și cineva să ne confirme sau nu? Da, așa am putea să o sunăm pe mama mea, are 82 de ani, ar putea să confirme oricând. Sunt vecini de-ai mei care... Încă n-am văzut mamă să-și vorbească fiul de rău. Bă, nu mergeți la el că nu știe, habar n-are. Mai am o soră care face și ea ceva terapii, are și ea unele abilități. Deci cumva s-a vărsat acolo ceva în zona graniței înspre Rădăuț. La un moment dat o fi fost două fulgere pe cer, unul către și unul către și s-a întâmplat cumva. Da, adică ceea ce am descoperit, eu am descoperit, aș putea să spun că am descoperit dintr-o glumă pe care a făcut-o mama mea. După ce a ieșit la pensie, avea frecvent dureri de cap. Și mi-a zis odată, pune mâna în cap să vezi cum adore capul. Ori eu, cu o curiozitate de copil, chiar m-am dus cu brațele deschise să văd cum este durerea de cap. Afirmația care am făcut-o eu ulterior a fost că are un balaur în cap. Adică așa am putut să simt eu la vârsta respectivă mișcarea oaselor craniene, ceea ce mai târziu... Ai reinterpretat într-un portativ mai tehnic și mai apropiat de zona și de înțeles. Am descoperit că au fost și alții care au vorbit despre mișcarea craniană, despre MRP și am îmbrățișat cu drag. Fiindcă eu tot timpul povesteam despre lucrul ăsta de a se mișca oasele și toată lumea s-a uitat ciudat la mine. Erau unii dintre membrii familiei care îmi spunea, nu mai povesti. Că poate te aude cineva, te bagă în pivniță și nu te mai scoate. Că... Nu, explicația era alta, să nu creadă lumea că avem nebuni în familie. Păi eu de ce zic asta? Da. Am vrut să fie mai nuanțat puțin. Nu, dar chiar așa, adică nu era o chestie de menajare, chiar așa au zis-o. Când povesteam adulților și era mama mea de față, tot timpul spunea... A mai fost unul care zice că pământul se învârte, știi? și cam rugul l-a mâncat după asta. Norocul nostru este că nu ne aflăm în perioada aia. Mama zicea tot timpul când eu transmiteam informații de genul adulților, zicea în felul următor, nu-l credeți, uită prea mult la desene animate. Am înțeles. Adică încerca să mă protejeze. Dacă lumea nu înțelegea, nici acum câteodată nu mă înțelege lumea, dar eu mă bucur. Hai să trecem peste momentul de conjunctură și te rog să-i dai puțin microfonul lui Daniel, care la un moment dat a avut un alt trigger, s-a dus înspre o zonă de osteopatie, ați ajuns la un curs împreună, care asta ar fi fost numitorul comun, osteopatia, practic, v-ați dus ambii acolo. De ce crezi tu sau ce anume ți-a spus ție în momentul ăla că varianta de terapie pe care Iulian o practica deja de mai mult timp ar fi de interes sau ar avea o contribuție, să spunem, în paleta eforturilor tale de a face tratamente alternative momentul ăla? Pentru că practic vorbeam aceeași limbă, pentru că am găsit un numitor comun între ceea ce el făcea și ceea ce eu practicam. Am descoperit împreună numitorul comun fiind mișcarea respiratorie primară, adică mișcarea celulară, catabolismul și anabolismul. Împreună am testat și am retestat și am muncit împreună spre tehnica asta, adică spre a implementa parte din tehnică în noua metodă și împreună i-am dat de cap în final, tot lucrând, testând, lucrând și îmbinând
ceea ce el știa cu ceea ce eu știam. Incipiența, sigur, poate să ducă la persoasiune, o să rămâneți, vă convingeți dacă în doi se pot face foarte multe lucruri, pornind de la un SRL, ceea ce vă doresc, până la căsnicii, ceea ce nu vă doresc, căsnicii. Dar, cu siguranță, eu personal cred și simt și după o întâlnire, hai să spunem, dintr-o postură de pacient, că veți mai avea un drum de bătut. Puțin mă mai refer la momentul inițial, deci am înțeles că un punct de interes în această zonă ați avut ambii și ceea ce astăzi poartă un nume agreabil cu multe semne de întrebare, Julizara, se cheamă alternativa terapeutică pe care voi o practicați și pe care Botez ați consfințit să-l faceți împreună, ceea ce dă o notă de originalitate. Practic, cumva, în România e posibil să se fi născut o variantă terapeutică o metodă terapeutică pe care, prea mult spus, ați brevetat-o, dar o practicați, o duceți, o împărtășiți celor care i-ați avut până acum în registru de pacienți, să zicem, și viitorilor voștri pacienți. De la ce pleacă Julizara? Nu mă refer etimologic de unde, cuvântul în sine, pe ce se bazează această terapie pe care voi o puneți în practică? Deci, terapia în sine se bazează pe mișcare respiratorie primară. Ceea ce a explicat și colegul meu Daniel ADN-uri, adică hrănirea celulei, așa apare, adică celula în momentul în care se deschide să hrănească. O să te rog să încerci să vorbești mai aproape. Zi. Celula în momentul în care se deschide să se hrănească și se închide, lasă o undă, o singură celulă. Mai multe celule creează o undă mai puternică. Asta se numește EMRP. După aia avem EMRP total al corpului, EMRP cranian, EMRP de țesut osos, EMRP de țesut muscular, EMRP-ul ochilor, al dinților, al nasului, al oricărui organ, os care se află în corpul uman. Practic, voi întâlniți în cazul fiecărui pacient pe care îl aveți în față sau, mă rog, pe masa de lucru, niște disfuncționalități, niște dezechilibre, nu? Că... Da, așa putem să le numim, dezechilibre. Care dezechilibre de obicei lumea le pune pe seama a ceva, când de fapt punctul de plecare poate să fie altul, nu? Da. Sau, mă rog, cel puțin omul nu l-are definit sau nu îl înțelege sau nu știe de ce îi se întâmplă. Adică unde vreau să ajungem cu mica noastră discuție este că te poate durea capul. Din vari motive, migrene sau nu știu ce. Tindem să credem că avem ceva în cap, de unde pornește acest disconfort, această, cum să spun, ecluză care ține captiv acolo o durere, când de fapt lucrurile pot fi lămurite pornind de la tot ceea ce învelește capul, nu? Da. Da și nu. Și da și nu, adică cumva ați descris, eu nu știu dacă aveți studii de anatomie, ați descris foarte interesant, este vorba despre dura mater, învelișul exterior al creierului, adică avem pia mater, dura mater, lichide și așa mai departe. Adică avem mai mult decât ne trebuie câteodată. Câteodată, da. Ați descris foarte bine, adică nu este nici la interiorul interiorului, nu este nici la exterior. Dura mater guvernează tot ceea ce există în organism. Iar această terapie ce face de fapt? Punctează cum se manifestă actul terapeutic în sine. Este o îmbinare de energie? Este, nu știu cum să spun eu, o prestidigitație, un lucru care apasă, trage, întinde, sunt dureri în timpul terapiei. Ce se întâmplă în parcursul unei ședințe terapeutice practice? Și care ar putea fi consecințele, sigur, sperăm pozitive ale acestei secvențe terapeutice? Deci, mi-a spus o întrebare atât de lungă încât am pierdut partea eu pot să o refac dacă vrei. Da, pe segmente, ca să putem să o punctăm. Este foarte interesantă întrebarea, doar că e prea lungă și aș vrea chiar să punctăm fiecare... Într-un ton de general, ce se întâmplă în timpul terapiei? În timpul terapiei. Deci, noi ce facem urmărind de MRPO corporal, identificăm zona care nu respectă mișcarea MRP-ului total. Și atunci acolo începem să aplicăm o corecție.
o corecție respectând MRP-ul. Adică corecția nu se face că vreau eu, Jurav Iulian, să-ți fac corecția că așa o vreau eu în stilul exact ăla. Deci ascultăm corpul, se numește ascultarea MRP-ului și atunci intervenim exact unde este nevoie. Adică, cum ar fi fațeta unui cub Rubik, nu va apuca să deranjezi tot dacă doar o singură piesă mai trebuie pusă la Exact, ați făcut o comparație foarte bună cu cubul Rubik. cu cubul Rubik. Am înțeles. E durere în timpul terapiei? Sunt persoane care au durere, sunt persoane care nu simt durere, sunt persoane care râd, sunt persoane care plâng, sunt persoane care mișcă, deși lucrez la partea de craniu, mișcă picioare, sunt persoane care lucrez din abdomen, mișcă capul, sunt persoane care lucrez de la picioare, mișcă capul, sunt persoane care lucrez de la picioare, mișcă mâinile. Adică mișcarea apare acolo unde corpul are nevoie să ducă MRP-ul, nu apare unde vrei tu. Aș vrea să-mi spună și Daniel acum care ar fi, să spunem, adresabilitatea. Poate un cuvânt cam pompos, adresabilitatea, dar ce anume rezolvă terapia? Că omul în fond vrea să fie rezolvat, ajutat. De multe ori se întâmplă că acest ajutor să fie sperat like that, o minune. Ce anume, spre ce patologii, să zicem, iarăși un cuvânt sărit de pe fixă, cine ar putea veni la voi? Practic de la punctul 0 până la punctul maxim, adică de la nou-născuți, trecând prin adolescenți, adulți și... Ăsta este fondul demografic, înțeleg. Deci bazinul are... încape toată lumea. Diverse, deci patologiile pot fi diverse, de la patologii fizice, psihice, emoționale, traumatisme, în special traumatismul, care se instalează între sistemul nervos simpatic și parasimpatic, acela e obiectul practic a muncii noastre. Am înțeles. Deci traumatismul ca o concluzie a unor antecedente, să zicem. Să zicem, da. Deci traumatismul poate să fie de mai multe feluri. Poate să fie transgenerațional, adică îl avem de la părinți, bunici, străbunici, adică îl avem la nivel de genă, sau putem să avem traumatismele vieții, transline. Poți să te lovești, de exemplu, la un picior când ești mic și rămâi cu un traumatism care te afectează toată viața. Putem să fim umiliți în public când suntem mici și ca și adulți și rămâi cu un traumatism pe care nu poți să-l discuți cu nimeni, care la fel somatizează pe fizic. Ăsta este și motivul pentru care oamenii se manifestă diferit în timpul terapiei. O persoană care are un traumatism emoțional poate să țipe, să plângă, să se miște, altul care a avut o lovitură la picior mișcă foarte mult piciorul respectiv. De aici vine... Bun, am înțeles că există o percepție relativ pozitivă, cel puțin a unei părți din lumea medicală vis-a-vis de aceste metode. Există, atunci când iei un medicament, există o posologie a modului de aplicare a acestui medicament sau tratament. Există scheme de tratament, practic asta încerc să spun, sau cum să spun eu, durata acestui tratament ține de voința fiecăruia, ține de recomandările voastre, ține de faptul că am venit azi, de mâine mă simt bine și nu mai am nevoie. Cum se întâmplă lucrurile? Pentru că atunci când lumea clamează ceva, pretinde nevoia de a fi lângă un terapeut, de cele mai multe ori se întâmplă ca o consecință a unei constatări efective. Adică lumea nu prea vine dacă nu-i fuge fața, nu-l doare, nu simte că se uită prea mult la lună fără niciun motiv de admirație, chestiuni de genul unui trigger, da? Ajunge la voi. În cât timp rezolvați unul? În cât timp rezolvăm? Mă scuz de expresia asta ușor trivială, rezolvați. Păi asta nu înțeleg, adică la ce vă referiți dumneavoastră când spuneți îl rezolvați? Când începe un om o terapie de acest gen, o persoană, da, care are, să spunem, o durere de articulație temporomandibulară, există o cronologie a Pentru terapiei? o articulație de temporomandibulară există o singură terapie. E corectată articulația și nu mai are probleme. În cât timp?
în 5 minute, 10 minute. Hai să-i dedicăm o oră acelei terapii. Cu șanse de recidivă. Șanse de recidivă din momentul în care noi începem să mergem în picioare, tot timpul corpul se defectează. Păi eu asta încerc să lămuresc, pentru că de obicei, nu știu dacă neapărat de obicei, dar lumea când intră undeva, e ca la mecanic, mă duc, îmi dă 2 ciocane, nu mai troncăne, dar peste 2 luni troncăne. Dom'le, ce ai făcut acolo? Că tot troncăne. Ideea este în felul următor. În momentul în care corectezi un ATM, da, o articulație tempomandibulară, îi recomand omului și niște exerciții pe care să le facă. Îi recomand felul în care să mestece mâncarea, cum să se comporte cu articulația din punct de vedere terapeutic. Ori el, dacă urmează același tipar care l-a defectat, mănâncă pe o singură parte, mănâncă obiectele tare, le mestecă pe o parte, obiectele mâncarea mai puțin tare o mestecă pe cealaltă parte, atunci este logic că va crea o tensiune mai mare pe o parte și una pe cealaltă. Adică avem tensiune reciprocă musculară. Bun, acum Dar, mă scuzați, pentru celelalte terapii, adică dacă vorbim despre o terapie, la terapiile astea pot să vină oameni care nu au niciun fel de simptom. Teoretic nu există un om care să nu aibă nimic. Sunt oameni doar care încă n-au descoperit și nu simt. Așa cum a zis părintele psihologiei și a psihiatriei, nu sunt oameni întregi la cap, sunt doar oameni care n-au trecut pe la mine. Am putea să spunem și noi așa, nu sunt oameni care să nu aibă dezechilibre, sunt doar oameni care încă nu au trecut pe la noi. Dar cei care au probleme mai mari, noi recomandăm terapiile să se facă o dată la 3 săptămâni, 21 de zile. Este surprinzător ce se întâmplă în alea, de ce este 21 de zile, dar asta este părerea mea trasă din o concluzie trasă din alte părți, că noi teoretic suntem 3 corpuri, fizic, emoțional și psihospiritual. Fiecare corp are nevoie de 7 zile, ca la creație, până se reglează. Și atunci, el până ajunge corpul în totalitate să ajungă echilibrat, are nevoie de cele 21 de zile. Au observat și alții că cele 21 de zile, toți terapeuții vorbesc despre cele 21 de zile, nu știu exact cine a descoperit echilibrul ăsta de 21 de zile. Da, am să mă interesez. Bun, încerc să fac o recapitulare până la momentul ăsta. Pornim de la 0 ca vârstă, ajungem și la adolescenți, post-puber, cu coșuri pe față, coșuri, scoateți? Avem, adică de scos nu le scoatem, încercăm. Putem lucra să se corecteze. Am înțeles. Poate să aibă Sistem hormonal. Da, poate să aibă din cauza ganglionelor. Trecem peste postpuberi, ajungem la proaspăt căsătoriți, cu un mariaj foarte frumos și sănătos și până la chemarea pământului când ne apropiem de senectute, unii de senilitate. Deci nu există stop pentru absolut nimeni în gama voastră. Iar afecțiunile sunt dintre cele mai cunoscute până unele care nu neapărat sunt indicate ca fiind o afecțiune precisă, ci, hai să spunem, un mod de a atenua ceea ce s-ar putea întâmpla posibil într-un Eu moment aș sau schimba altul. cuvântul afecțiune, l-aș schimba cu disfuncție. Da, disfuncție, am spus-o la început. Da, adică dacă ai o disfuncție, el este clar că dacă aduci acolo echilibru, va dispărea, indiferent de boală, de problemă care o ai. Că asta este minunea MRP-ului și a mișcării respiratorii primare. Adică se stimulează neuroplasticitatea, sunt cărți scrise despre asta, unde apare vindecarea. Nu că aduc eu vindecarea, eu aduc echilibru în zona respectivă. Vindecarea apare ca și acțiune. Ok. Despre Iulian și despre Daniel am făcut o introducere bruscă, nu vreau să mai menționez antecedentele lor personale ca și terapeuți. Sigur că dacă aveți semne de întrebare, vă puteți lămuri din alte surse de informare, unde și ce a făcut fiecare de-a lungul vieții, cât de temeinice sunt cunoștințele lor despre ceea ce fac, pentru că până la urmă nu ține numai de maniabilitate și de ceea ce se întâmplă. Există o recurență a lor și un interes permanent în zona asta pentru voi, nu? Da. Da. Și tocmai pornind de la interesul vostru,
cum se întâmplă că practic astăzi doi oameni pun bazele oficial, să spunem, sau într-un... Este oficial. Da, oficial și cu adresabilitate publică. Bănuiesc că de acum cu și mai multă notorietate unei terapii. Ce faceți? Galopați în toată țara? Astăzi și numai astăzi în orașul dumneavoastră la a 2 lei terapia? Sau cum se întâmplă? Unde vă găsește lumea? Pe mine mă găsește lumea la Rădăuț. Am un cabinet. Unde s-a pus harta în cui? Da. Am un cabinet acolo. Pe Daniel îl găsește la Alba Iulia, Târgu Mureș, Timișoara. La București ne găsește pe amândoi și mai facem turnee prin țară. Adică deci am zis bine că astăzi și numai astăzi. Terapii la 4 mâini, dar în același timp... E ca la pian. Da. Se întâmplă și la 4 mâini. Dincolo de terapie, pregătim, suntem pe finalizarea cursului ca să creăm cât mai mulți terapeuți pe această terapie. Da, credeți voi că acești terapeuți posibil nou creați de voi sunt oameni simpli? Oricine poate face și practica această terapie? Sau trebuie să ai anumite veleități? Eu cred că oricine ar putea să practice această terapie atâta timp cât poate să înțeleagă MRP-ul. Dar în același timp se adresează mai mult celor care, să spunem, au o experiență în domeniu. În domeniu mă refer masaj, kinetoterapie, fizioterapie, adică în lucru cu omul care a atins cel puțin odată o zonă dureroasă, a corectat chiar și mecanic o articulație a umărului, a piciorului. Atunci este mai simplu, dar se poate să învățăm pe oricine. Și când vă săturați, ce o să faceți? Sau ce ați mai fi făcut dacă n-ați fi făcut asta? Păi nu cred că o să ne săturăm. Îl las pe Daniel să răspundă ce-ar face, dar altceva și după aia vă povestesc eu. Ok. La mine lucrurile simple, eu n-aș face nimic altceva decât ceea ce fac pentru că îmi place, cu adevărat. Bun. Și Punctul fi. Deci n-aș. mizăm pe Constanța lui Daniel, iar în ceea ce te privește pe tine, ce ai mai fi făcut? Eu aș face orice altceva, deci orice altceva care mă duce la fel de aproape de Dumnezeu cum mă aduce terapia asta. Și spun lucrul ăsta din mai multe puncte de vedere. Unu, la mână. Este fascinant să ai omul întins pe masă, adică să știi că tu ai în mâinile tale creația lui Dumnezeu. Este fascinant să simți acel MRP, adică să simți, aș putea să spun că MRP-ul ăla poate să fie inclusiv emoția lui Dumnezeu de la creație. Și în același timp stau și mă gândesc de binecuvântarea care eu o am când stau pe acel scaun și ating omul care s-a așezat în mâinile mele cu încredere. De multe ori, unii poate să așează cu o încredere oarbă sau poate să așează, ești ultima lui variantă. Ultima redută de speranță, să zicem așa. De foarte multe din ori. Rădăuț. De foarte multe ori ajunge omul așa că el vine cu niște probleme care medicina spune n-ai nimic. Te doare spatele, coloana vertebrală este aliniată. Da, practic, medicina nu poate izola totdeauna o cauză. Nu întotdeauna, și asta nu e neapărat de neînțeles sau de neacceptat. De asta eu observ în ultimul timp foarte multe persoane din sistemul medical trimit oameni către terapie. Medici de familie, medici de la psihiatrie, cum v-am povestit, neurologi, medici ginecologi. Eu am o experiență și cu femeile însărcinate, adică terapie pentru femei însărcinate, care ulterior au născut mult mai ușor. Bun, cred că mai mult ar fi prea mult. Probabil că varianta și alternativa acestor mici prezentări ar putea continua cu, să zicem, ceva mai aplicat sau cu lucruri care ar putea duce înspre o înțelegere mai punctuală a unor deprinderi terapeutice din zona Julizara. Până atunci, și pe Daniel și pe Iulian îi puteți găsi și pe pagina de Facebook și pe social media, pe tot ce ține de social media, doar chiar și pur și simplu căutând după Julizara, J-O-O Lizara, da? Și
și mă aștept să ne țineți la curent și să ne mai spuneți și nouă cum merg lucrurile, când ați ajuns la pacientul cu numărul 10.000 sau poate ați ajuns deja și... Nu am ajuns, dar ne dorim. Da, vă doriți. Adică ne dorim să ne uităm așa la 10.000. Voi Nu așa. personal vă doresc să câștigați și mai multă încredere în voi și cu siguranță și mai multă încredere a celor care au nevoie de terapii alternative. Repet, nu ca o discordie sau nu ca o mănușă aruncată într-un duel provocator medicinei generale. Din punctul meu de vedere, vă mulțumesc pentru că ați avut îndrăzneala să relaționați intențiile voastre, practica și tot ceea ce înseamnă julizarea spre public prin intermediul meu și cred că ne vom mai întâlni și în alte împrejurări. Cu siguranță. Vă așteptăm și în cabinet și pe dumneavoastră și colegii dumneavoastră. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și noi. La revedere! Mulțumim!